Mie îmi place energia cu care să începi. Că, mamă, te iubesc foarte mult, foarte mult. Și să termin așa, da, te iubesc foarte mult. Săracul e prea nervos acum. Sau atunci când a făcut clipul, dar nu e corect. De ce s-a lăsat influențată de niște lacrimi? Păi cum, adică să plângem toți acum ca să luăm 10? Hei, salut! Salut! Hei, bună! Un alt episod, o nouă zi, o nouă șansă. Un pic ciufulită, un pic copilăroasă. Nu ai ce face. Alta mama nu mai face. Nu. Nu pot să-mi iau ochii de la buzele alea. Probabil ăsta e scopul. Nu știu. M-o lăsa fără cuvinte. Ce întrebări ai? Dacă o mai făcut maică sa alta. Așa, obraznică, ciufulită și sigur nu. Da, mi s-a părut întotdeauna, îmi pare rău de fetele astea, nu știu, gen, prima ce mă uit e la buze și îmi pare, nu știu, nu pronunț, dar cred că toți se gândesc la același lucru. Nu vrem să facem body shaming sau ceva în direcția asta. L-am adus doar pentru că eu încă susțin libera exprimare și mi se pare că ai dreptul să-ți dai așa cu părerea, mai ales dacă e postat public. Și am vrut să întreb dacă se pare sau nu exagerat ce se întâmplă acolo. Man, da, nu știu, n-am nicio problemă dacă oamenii își fac o creastă, să vopsesc verzi în cap, dacă își pun piercuri, nu știu, statuează. Dar în momentul în care nu mai poți să vorbești, cred că e o problemă, părerea mea. În modul ăsta mi se pare un pic dus la extrem, atât estetic, cât și mă gândesc că nici ei nu este foarte confortabil să mănânce, să bea, eu știu. N-am nicio problemă cu toată lumea, poate să-și pună lumea orice vrea, oriunde vrea, cum vrea și în ce fel vrea. Sunăm ca un podcast de white males, average white man. Dar eu... Ea nu cred că poate să mănânce ciorbă mea, dacă stă cu fața așa. Mănâncă din ciorbă doar zarzavaturile, zeamar. Nu știu, îmi pare rău pentru ea cumva, poate crede că e ok, dar nu arată fucking ok deloc. Nu știu, dacă mâine vii la mine la ușă și zici sunt un pic ciufulit, sunt un pic așa, nu m-ar deranja, că ești tovarășul meu. Dar în același timp mă cunosc destul de bine pe mine. Dacă nu te-aș cunoaște și ai veni și ai sunt un pic ciufulit și așa, nu cred că aș vrea să fii prietenul meu. Nu știu, dacă ea se simte ok cu asta, eu n-aș putea. Nu iepurii au buza aia de sus desficat așa? Da, este o condiție medicală denumită fix așa și sunt oameni care au de suferit, că e foarte greu de operat să-ți repari buza. Pe asta zic, știi, dar uite, în același timp, nu știu, poate de multe ori sunt anumite chestii care scoase de context, știi, și tu ți pare funny și de fapt săraca poate, dar la cum sunt umflate ambele buze și aia de sus și aia de jos, nu pare că așa s-a născut. Oameni buni, suntem pe iarbă verde, am mâncat pizza. Acum stăm amândoi perechea potrivită. Și nu ne desparte niciunul. Nimeni nu se bagă peste noi. O iubesc foarte mult. Și eu te iubesc, iubirea mea. Te iubesc din toată inima mea. Și eu te iubesc. Asta ziceai și când avea ăla filmat. Te Tu iubesc. ești viața și sufletul meu. Și eu te iubesc. Se întâmplă ceva mai departe, în afară de asta? Mă simt foarte iubit în momentul de față, pentru că ei când își spun te iubesc, nu se uită unul la altul, se uită la cameră și eu mă uit la ei și... mulțumesc! Mie îmi place energia cu care să începi. Că, mamă, te iubesc foarte mult, foarte mult. Și să termin așa, da, te iubesc foarte mult. Două chestii care mă observă. Prima e ca la post de grup, gen când zâmbești și gen dacă faci mai mult și pare natural și după aia cât stai mai mult cu zâmbetul, cu atât după aia e mai fals, știi, mai forțat. Așa și ăștia erau de la început, hai, te iubești, după aia hai, te iubesc.
Și a doua chestie, eram tot timpul invidios pe oamenii ăștia. Nu știu, mi se pare că sunt fericiți, gen, fucking fericiți, nu interesează absolut nimic deloc. Doar poate un pahar de țuică ar putea să facă ceva de deranj în familia lor. În rest, sunt fericit, uite, stau pe iarbă, mânca pizza, nu știu de unde au făcut rost de pizza, dar nu contează. Stau acolo pe iarbă, se distrează. Crezi că legătura asta sentimentală dintre ei e reală sau fac asta doar că se filmează? Sunt așa 50-50. Nu știu. Nu-i cunosc ca să pot să zic dacă da sau nu. Dar impresia pe care mi-o dă e așa 50-50 toată treaba asta. Mi-am și mâncat pizza oamenii înainte și presupun că are același efect ca ciocolata, că lovești în tine într-un mare fel și îți deschide niște sentimente de care nu credeai că ești nu credeai că ai puterea să le dezvolți și nu le mai stăpânești, man. Mai ales dacă e cu ce trebuie pizza aia, sosul bun, aia a fost. Păi nu știu, cred că nici nu contează, uite la ei. Ce contează? Ce au legătură, n-au legătură? Îs fericit. Face profa de tehnologică la 1. Arată-mi și mie proiectul tău. Nu e bun, îți dau 4. Începe ăla să pișe ochii bine, nu-ți mai dau 4. După îmi spune mie, arată-mi proiectul tău. Nu e bun, îți dau 4. Nu pișe ochii, îmi pune 4. Da, nu e corect. Au să ți parcă vine în minte. Îmi plac tot timpul unghiurile astea creative. Eu cred că oricât te chinui să faci filmarea asta, tu nu-ți iese. Mă refer tu, nu tu, dar ca profesionist, man, deci crede-mă. Dracu ăsta, după ce o lua 4 ăsta, o mai luat un 4. O pus clipul ăsta. Bine, săracul e prea nervos acum sau atunci când a făcut clipul, dar nu e corect. De ce s-a lăsat influențată de niște lacrimi? Păi cum, adică să plângem toți acum ca să luăm 10? Crezi că a meritat efortul cinematografic de a-și scuipa singur telefonul? Asta nu știu deja. A fost gândit, o dat peste. Buza de jos, cred că a văzut clipul cu domnișoara dinainte și i-a dat, știi? L-a aruncat și o servit ca la tenis. I-a dat, pam! Eu cred că și-o scuipat în palmă, că o ținut telefonul. O pus, o întors telefonul, știi cum te învață tehnici de fotografiere pe TikTok, băieții aia de iau telefonul, îl întorc invers, îl aruncă pe foc și așa. Ei, și el a luat telefonul, l-a ținut invers și o scuipat în palmă. Și apoi, ce crezi? Și făcut freza, că îi stătea un pic rău păr. Te-ai certat vreodată cu vreun profesor sau mai mulți? Sau ai fost nedreptățită în vreun mod din ăsta asemănător cu el? Într-un mod asemănător, nu. Poate în alte situații, dar nu am fost niciodată persoana care să, cel puțin în față de un cadru didactic, să mă cert cu ei sau... Cred că da, dar nu dura mult, că cumva eram tot timpul mai pe evenimente și chestii și mă știam foarte bine cu profesori și poate mai făceau unii așa ca să mă pună la loc, cum s-ar zice, dar nu dura mult și nici eu nu l-am în seamă prea mult. Deci nu, așa ceva, sigur nu. Aveam colegi care făceau la fel, ca domnișorul ăsta și tot așa se enervau așa și eu doar râdeam de ei, atât. Eu am pățit în clasa 5 aud din asta. Când nu știam să plâng, nu învățam să mânc. Eu v-am zis că clipesc așa și nu știam încă să plâng. Și m-a prins că n-am învățat la ceva română, geografie, o chestie din asta. Știu că aveam o doamnă profesoară. ETG. La ETG am făcut într-a noua. Dar n-am știut să plâng. Mi-a zis Alexandru, nu știu, Alexandru Lăpușneanu. Și am zis capul moțoc vrem. Nu-i de ajuns. Și n-am putut să plâng și colegul meu, nu o să dau nume, a zis, ce să tu, mititelule, e all good, vedem data viitoare. Tu, Alexandru, nu știu cât m-a pus, 4 sau 5, că am zis capul moțoc vrem. Șef pe TikTok, dacă vreți să fiți și voi șef pe TikTok, să nu vă uitați la toate prostiile, să vă uitați la gen topul din TikTok, intrați pe canal, dați un subscribe
un like ca să vă mai apară prin feed, știți cum e YouTube-urile, și un share masiv ca să vadă toată lumea ce se întâmplă pe TikTok. Ăsta e clipul. Hai, pa!